În iunie 1941, Iașul a devenit scena uneia dintre cele mai negre pagini ale României. Regimul Antonescu, aliat cu Germania nazistă, a transformat ura în politică de stat. În oraș circulau zvonuri, ordine confuze și liste întocmite pentru arestări și percheziții. Apoi, în noaptea de 28 spre 29 iunie, groaza a izbucnit pe neașteptate. Mii de evrei au fost adunați, bătuți, umiliți și duși spre curțile poliției. De acolo mulți au fost înghesuiți în trenurile morții, fără apă și aer. Căldura verii, setea și sufocarea au făcut restul, în orele care au urmat. Istoricii estimează că au murit atunci mii de oameni nevinovați, într-o singură săptămână. Pogromul de la Iași a rămas simbolul extrem al antisemitismului de stat din România. Astăzi, el amintește cât de repede pot ucide ura, propaganda și complicitatea.